Hei, oameni buni, ce faceți astăzi la al doilea episod din Internet Cafe? O să facem și un PC. Ok, sau poate chiar două. Să fac episoadele mai lungi sau sunt bune așa? Cred că o să le fac puțin mai lungi. Iarăși. Da. Bă, de ce se blochează efectiv? Deci se blochează, este cam nașparlie jocul. Habar n-am cum se dă posibilitatea mică. Am dormit data trecută. Cum se aud pașii. Haide, deschide ușa, bă. Deschide ușa. Așa. Unde? Asta, mă, așa, aici. Uite, bă. Bă! Ce-ți, bă? Uite, mize. Culoarea pereților. Ok. Pare că plătesc degeaba culoarea pereților. Ok. Și gata, hai să l-am curățat. Și o deschid. Bam. Folosim computerul pentru că avem un computer de gaming. Și o să angajăm un bodyguard. Yay, deja vin un prieten. Bodyguardule. Așteaptă-mă. Vezi că se joacă aici, ce se joacă? Mamă, dar se vede, bă. Bă, se vede foarte bine. E ceva cu mașini. Ok. Mi-am cumpărat un bodyguard. Ei. Credeam că pleacă bodyguard. Ok. Ce? Ce? Deja pleci? Câți bani dai? Îmi dai 200. Hai, tu, știu că vrei. Sau tu știu că vrei. Veniți. Nu mai veniți? Hai, asta trebuie să fie, fața asta trebuie să vină. Așa. Și acum stau fix între ușă și mă dă vada peste. Ia, ce a zis asta? Man. De ce îmi bagă reclame? Ok. La computer. Văd că câți bani îmi dă. Îmi dă ceva bani. Ok. Până acum este mulțumit de serviciile mele. Nice. Parcă vezi că dintr-o dată îi dau o băt în cap din greșeală. Lasă-mă în pace, reclamă. Nu. Nu pot.
Ok. Asta era 12. O să mergem cu un bodyguard, stai acolo. Știu că era undeva pe aici. Aici? Nu. A, nu aici. Pe aici, parcă era. Habar n-am pe unde merg. Era pe aici un loc în care era unul. Dar nu mai știu unde. Aici. Cred că e asta. Ele. Uite cât de aproape era. Iarăși se blochează. De fiecare dată când arunc ceva se blochează. Minerul ăsta. Ok. Asta cică nu prea e legal. Ia. Tochito. Stai că nu până aici, că nu văd. Hai că e on. Ce-mi facem de bani? Mama, să îmi dea bani. Că dar nu l-am luat degeaba. L-am luat pentru a face un lucru. Și ăla este bani. Hai că pot. Câte fac tu? Plătesc asta. Bă, dar-s prea scumpe, mă. Prea scumpe. N-am bani să le plătesc. Tu faci bani? Faci bani? Nu faci bani. Este cineva la intrare? A, este. Ce se joacă? Ce faci să mă buta mine? Calculator. De gaming. Un laptop de gaming. Îți dă mă concept. Da, e bun. Atât? Mănânc o pâine. Yes. Bă. Nimic, bro. Ce așa? Bă, da, mai bagi mult reclame, mă. Mai bagi mult reclame. Ba da, chiar. Prea mult creier. Aici. Ce face? De ce nu dă bani? Sau cum este ceva? Ce, bro, ce te-ai supărat așa? Măcar dăm bani, așa. Așa. Bă, mai bagi mult reclame, am netul închis. Ok, am angajat un șef. Ce faci, bro?
Ia, ne ducem la computer aici. Frumos, frumos. Kitchen. Hai ca un Bitcoin. Ok. La jocul. Bug Royal. Bug Royal. Nu mai avem bani. Cumpărăm o tastă. Nu avem bani. Cumpărăm un mouse de gaming. Ok. Bam. Te fericit? E bine, ba? Bă, nu te mai joci? Nu se mai joacă. A venit ăsta? Trebuie ca să-mi cadă din cer. Am dat pe capul poliției. Ești, bro, ești. Așa. A ajuns colectul, a ajuns. S-a spart. Cea, nu s-a spart. Hai, vină, așa. Bradere. Ok. Cât este ceasul? 5:30. Tu ești fericit? Fericit? Hai mă, nu vezi că te joci Need for Speed? Ce te joci? Need for Speed, ești nebun. Need for Speed. Cam acesta a fost episodul. Da, vă să mă mai stau. Ce păcăleală. Mă întreb dacă iau scaunul cade în fund sau se ridică. Mamă, vezi că ai murit. Vezi că ai cam murit. Da, cum îmi schimb numele? Și cam acesta a fost episodul de azi. Pa, pa.